Ce faci, mâncați, ești cură tot, o prințesă? Bine. Ce faci, mâncați, ești botul tău? Numai tu mă auzi? Da. Dor mi-a fost de tine să mor. Mă mai știi? Da, tu cine ești? Da, eu sunt tu. Spune numele cine. Florin sunt tu, al lui Loli. Florin? Da, de stă lângă bruterie. Pune pe tine să te văd mai bine, mâncați, ești pizda ta de prințesă. Nu mă cunosc, stai liniștit. Da, păi atunci vreau să ne cunoaștem. Mâncați, ești țițișoarele tale. Pune mâncați, ești botul și zâmbetul ăla frumos să te văd că nu mai pot de tine. Dar pe mine nu mă cunoști, că eu n-am vorbit cu tine. Ai vorbit, știi copii. Ai fost drugat, ai fost beată, ne-am mai văzut. N-am mai văzut. Cu mine n-ai vorbit. Ba da, am vorbit, da, uite tu, da tu. ai vorbit? Dar cum n-ai vorbit cu mine tu? Nu mai Când am știa, vorbit eu? când am fost la tine, de-ai băgat copiii în dulap. Bată-te, noroc, că ai decât o singură cameră în toată casa. Eu? Da, dar ne-am văzut atunci de-ai pus copiii în dulap. No. Te faci că nu știi. Luara-i foc, pui pe tine. De bandită purie ce ești. Purie, tot așa hoață. Cu mine. Nu vezi cu cine? Dă-o pe măta, că tu n-ai vorbit cu mine. Pune pe măta. Nu, mica, că e surioară. Nu, pune acolo. Tu, mă auzi? Eu, zi. Nu mai fă să mă vadă copiii, tu, să vorbesc și eu cu tine. Zi. Atunci am venit la tine, de-ai băgat copiii în dulap. Mâncuți botul Da, ăla cum și ai dinții. nimerit, ai mințit, vezi aici, că n-ai vorbit cu Mâncați mine, ai aș văzut? dinții aia perfecți și frumoasa mea, dar mâncați țâțile tale, să mi le pui în cap, să mă bagi 3 metri în pământ. Așa le să mă bată măicuța mea dacă mor de tine, mâncați, ești frumuseți. După ce nu spune băgat în dulap. Nu știi de băgat copiii în dulap? Te-ai băgat copiii în dulap, atunci de... Aici mă minți, vezi că n-ai vorbit cu mine, vezi? Nu mai ții minte când ai spus că de ce fac gălăgie dinții tăi? Du-te, omule, și... Ascultă-mă! Ba da, nu, uită-mă că mă conțet. Dar tu te contraești cu mine tu. Dar ai zis că de ce fac așa dinții tăi când fac gălăgie și ți-am spus că am bile. Eu nu vin să cred că eu cu tine au Nu vezi, mă, uită-mă cum uită-mă la jeapcă, auzi tu, purie, nu mai fă școală de asta cu mine. vorbit. Dacă eu n-am vorbit cu tine, nu știu, nu. Ai fost beată tu atunci când ne-am văzut. Îți duceam ceva, dar... Făi tu. Nu zic mâncați, ești frumusețea aia de frumoasă ce e, să te piși pe mine tot. Să mă auzi tot. Mâncați ești brandurile alea, că să moară familia mea dacă te băgam la competiții de Skanderberg să mor în pușcărie nici ăla, cum îl cheamă, Ionuț Țoncescu dacă să dădea cu tine niciodată în viața asta. Păi tu ești femeie de calitate, mâncați, ești curută, ești numărul 1 peste tot în lume. Care m-am citit. Da, Da, viața mea. Mă auzi? te aud. Haide tu să reluăm. Ce să arăt? Să ne luăm. Să reluăm. Așa nu. Că de data asta băgăm copiii la hotel, mâncați și curul tău, să nu mai stea în dulap. Ce de treabă? Ce înseamnă hotel? Nu știu, bate, văd. Nu zi tu. Dar vorbești mai frumos, te rog. Nu ce am zis, am vorbit cu prostitul. Da. Dar tu ne-ai făcut că la hotel. Apoi, Deci tu. Da. păi cu tine. Copii, la Copiii băgăm la hotel. Nu mai fă așa, bată-te, norocul de prost. Frumoasă, frumoasă. Că mă enervezi, că te au copiii. Și tu acum ce meriți acolo, palma? Păi m-ai enervat. Știi că te bag că sunt nervos. Știi că sunt recalcitrant. Știi că am impulsuri de-astea urâte. Du-te tu și... Du-te, dă copiii mai încolo să vorbim și noi să... Pare. Nu zi. Scoate copiii toți afară. De unde se scot noaptea? Păi trimite... am uitat că ne-am o cameră. Am zis eu bine, am uitat, vezi și eu am fost drogat. De Auzi unde tu? se... N-auzi tu, mica mea.
Haide tu să... Haide tu să ne mai vedem o dată, că nu mai pot de focul tău. Și unde să te vezi? Nu mă vezi. Iisuse. Na bine, rămâi așa atunci. Tu vrei, mâncați și pizat. Nu, nu mai zici nimic? Stai un pic, că am treabă. Păi ai zis că vrei așa prin web, în pula mea. Nu treaba ta că eu te schimb. Nu. Ai zis că vrei online. N-arată și mie țâța mica mea să fac și eu treaba mea, să murtuși. Nu. Haide că mai am puțin să murtuși. Ține tu. Nu, ho, tu. Haide tu că mai am un pic tu. Nu. Hai tu. Hai, întoarce-te invers. Întoarce-te invers, să te văd și eu din spate. Nu. Veniți, rog, că nu pot așa, nu pot, nu-mi vine. Hai mai bine să ne vedem, să mor tu. Nu. Nu vrei să ne vedem și noi? Nu. Să mor tu și eu, să-ți rup și eu gura, cum ți-a mai rupt. Vorbești frumos sau te schimb? Bine. Na, să faci oral atunci. Nu mai vorbesc prost. Auzi, ești credincioasă, crezi în Dumnezeu? Da. Ți-ai pus icoane la acolo. Numai tu, eu și icoanele alea știi ce am făcut în seara aia. Bată de noroc. Nu. De nu vorbești frumos, te schimb, pe cuvântul meu. Nu, dar cum să mă schimbi tu? Nu. Dar ce ți-o venit rău pe tine? Ce ai?